Și ce aveți pe York? Auziți această întrebare, Ira s-a străduit foarte mult să nu-și rotească ochii. Deja de câțiva ani, ea, o brunetă cu ochi albaștri de 40 de ani, lucra într-un magazin unde se vindeau haine pentru câini, dar până acum nu se putea obișnui cu clienții care aveau întrebări atât de stupide, în opinia ei. Avem tot pentru această rasă, a răspuns ea politicos. Care este lungimea câinelui pe spate și circumferința pieptului? Ar fi bine să știm. Dar acesta este un York, a strâmbat femeia. 5 kilograme. Ce? Nu știți cum arată York? A întrebat ea iritată. Ce faceți atunci în acest magazin? Știu, a răspuns Ira calm, fără a reacționa la grosolănia evidentă. Dar cum cumpărați haine pentru voi în magazin? Veniți și spuneți, dați-mi pentru 60 de kilograme, sau totuși vă alegeți după înălțime, după circumferința șoldurilor, taliei? Ei bine, și hainele pentru oameni au standarde, iar cele pentru câini, la fel, a continuat să insiste cumpărătoarea. La câini este același lucru ca și la oameni, a răspuns Ira cu o așezare. Aceste 5 kg de câine pot fi întinse în lungime, sau poate fi un câine cu burtică, sau cu piept lat. Și chiar și conform standardului rasei, există limite acceptabile pentru dimensiunile animalului. Condiționat plus minus 1 centimetru, iar acest centimetru și chiar milimetri pentru un costum de câine mic joacă un rol important. Înțelegeți? Ei bine, da, a fost de acord, în sfârșit, cumpărătoarea, ascultând această lecție. Ei bine. Și, în principiu, aveți? Ira s-a străduit să nu se enerveze. Da, tot sortimentul magazinului nostru se potrivește pentru York. Vă interesează haine de iarnă? Sau tricouri, rochii, blugi, chiar halate de casă, totul este. Oh, da, atât de multe, dar atunci mă voi gândi. Și femeia a dispărut în pasajul îngust dintre rândurile centrului comercial. Doamne, cât de obositori sunt acești clienți fără cap! S-a gândit Ira cu amărăciune. Ei înși nu știu ce vor și la ce se gândesc, dacă nici măcar nu au privit nimic. Nu știu dimensiunile, nu se gândesc la funcționalitatea hainelor. Se plângea ea seara acasă soțului Igor, acesta și-a răsfirat părul său cărunt și a suspinat doar. Era cu aproape 20 de ani mai în vârstă decât soția. Din cauza vârstei, bărbatul a văzut multe și a fost în diferite situații, dar acum nu știa ce să spună. Ei bine, clienții sunt diferiți, a spus el. La mine de asemenea. Astăzi am ales un mouse pentru laptop. Dați-ne unul bun, de gamer, fără fir, dar la un preț mic. Da, și la noi este la fel. De ce costă un costum pentru câine cât unul pentru oameni? A preluat Ira. Explică este vorba despre țesături, blană pentru căptușeală, accesorii, croitorie, cum totul trece pe lângă urechi. Ei bine, iar despre căști nu mai vorbesc. A continuat despre ale sale Igor, deși din cauza vârstei nu putea găsi o muncă în domeniu, așa că mergea unde îl luau. Ei bine, a spus el acum, totuși, a vinde căști și tot felul de lucruri asemănătoare, nu este ca și cum ai coace ligi timp de 12 ore și atelit noaptea. Este o muncă puțin mai ușoară. Ultimele 6 luni, Igor a lucrat la o brutărie, la o pizerie, apoi la un punct de livrare pentru o platformă online de vânzare de bunuri, iar acum într-un mic magazin cu tot felul de mărunțișuri, baterii, cabluri, sticuri USB și altele. Da, iar eu am rămas blocat în acest magazin pentru câini, a suspinat Irac. Există lucrări suplimentare în specialitate, dar sunt de mică amploare. Nu ne ajunge pentru a trăi, așa cum este. Tocmai magazinul pentru câini îi oferea acum o ocupare constantă și un venit stabil. Femeia era jurnalist de profesie, a lucrat mulți ani în publicații de stat, dar apoi a trecut la muncă de la distanță. Principalul avantaj al tuturor acesta este că, deși am pierdut în cariera mea, dar totuși ne-am cunoscut, îi spunea ea lui Igor zâmbind. În ultimii câțiva ani, Ira a scris articole pentru site-uri și postări pentru rețele sociale, a optimizat texte, inserând cuvinte cheie pentru căutare, a filmat și montat videoclipuri la comandă, a plasat materiale pe diferite platforme online, adică s-a ocupat de tot ce se intersecta mai mult sau mai puțin cu specialitatea ei. Într-unul dintre aceste proiecte, ea l-a cunoscut pe viitorul ei soț. Ne-am scris câteva luni, își amintea el, până au decis să se întâlnească. Să fim serioși, un început neobișnuit al relației. Și deja un an trăim împreună, și jumătate de an căsătoriți. Ei bine, hai să ieșim cu câinele, să ne aerisim, a propus Ira soțului. Ziua noastră a fost nervoasă, iar câinele s-a plictisit, căci ne-a așteptat acasă tot acest timp. Câinele negru și pufoș, auzind cuvântul câine și înțelegând evident că se vorbește despre ea,
S-a ridicat de pe pat și a început să-și agite coada. Încă din cățeluș a venit la Ira pe stradă cu 7 ani în urmă. Își adora stăpâna, l-a iubit și pe Igor, când acesta a început să locuiască împreună cu femeia. Și acum, bucurându-se că toți sunt împreună și se pregătesc să iasă la plimbare, câinele a început să sară până la jumătatea înălțimii umane. Tiapa! Dar de ce trebuie să-ți pun mereu zgarda în zbor? A certat-o Ira pe câine. Calmează-te! Câinele se învârtea și se răsucea de bucurie atât de mult, încât femeia a decis să facă o pauză și să-i permită animalului să-și elibereze energia. Dublușca a alergat din hol în cameră și s-a întors cu o porcușor de jucărie, care emitea sunete slabe de hârâit. Tiapa! Am destule porci și la muncă. A râs Ira. Igor, acum îți voi povesti o poveste incredibilă. Hai să împachetăm câinele și, în sfârșit, să ieșim afară. După câteva minute, au reușit să îmbrace câinele vesel și au ieșit în seara umedă de noiembrie. Era întuneric și umed, așa că au decis să nu se plimbe prin curțile liniștite, ca de obicei, ci să meargă în jurul blocului pe trotuar, de-a lungul străzilor aglomerate, cel puțin acolo erau felinare. Așadar, zilele trecute a fost un astfel de caz. A început femeia povestea ei râzând. Colega mea mi-a scris astăzi. În esență, au adus un purcel să-l îmbrace. Un purcel adevărat? De ce? S-a mirat Igor. Ei bine, aproape adevărat, a răspuns soția. Mini pig, așa se numește această ființă. Și se pare că, iarna, bietul se răcește și au cumpărat un costum cald și, nu o să crezi, botine. Botine? Pe copite? A râs soțul. Da, a strigat Ira, iar colega mea a încercat mult să le pună, a decis să nu întrebe de ce purcelului îi trebuie botine, pur și simplu își făcea treaba. Îți poți imagina această scenă? Ce oameni? A ridicat din numeri Igor. Ce au în cap? Aha, a fost de acord Ira. Nici eu nu înțeleg. Iată, Tiapa are un impermeabil pentru ploi, are și un costum cald, dar înghețurile au fost doar de 2 ori în toată viața ei, și atât. Ei bine, asta da, poate fi util. Dar câinilor de ce? O grămadă de țesături, rochii de tot felul, a adăugat Igor. Nu înțeleg. Ei bine, oamenii sunt diferiți, probabil, a ridicat din numeri Irak, unii câini sunt percepuți ca copii. Îți amintești de acel tip cu fiica? Și amândoi au râs, amintindu-și de clientul despre care femeia povestise recent. În acea zi, în magazin a venit un bărbat cu un chihuahua. Arăta puțin ciudat, părea de vreo 60 de ani, cu părul lung și alb și plin de lanțuri. Probabil un punk sau un metalist, s-a gândit Irak cu atât mai ciudat, bărbatul care încerca să pară dur arăta alături de câinele mic pe care îl ținea în brațe. L-a așezat cu grijă pe masa de probă și a spus: dați fiicei ceva cel mai frumos. Femeia s-a abținut cu greu să nu râdă, a început să-i ofere haine, dar bărbatului nu-i plăcea nimic. În cele din urmă, a cumpărat 5 lucruri despre care vânzătoarea nu s-ar fi gândit niciodată că sunt frumoase. Au fost rochii care stăteau de mult, povestea atunci era soțului, un tricou, cusut cu câțiva ani în urmă, o jachetă și pulovere din diverse resturi și un costum maro, care se asociază slab cu o fetiță. În același timp el o numea tot timpul pe câine fiica. Hei, fiica! A strigat acum Igor către Tiapa. Nu-i nimic că nu ești la modă, fără tricouri și rochii. Câinele a început să-și agite coada, s-a apropiat de stăpân, interesându-se de ce a fost chemată. S-a asigurat că toți sunt de bună dispoziție, veseli și buni, și a început să meargă mai departe. Ira, Dima m-a invitat în vizită sâmbătă. Vii? A schimbat subiectul bărbatul. Nu, a strâmbat femeia. Cred că nu merită. De ce să asculti insultele lor? Dar ei nu au vrut să te ofenseze. Au glumit prost, a spus Igor, dar Ira era neclintită. Problema era că, cu un an în urmă, când au decis să se mute împreună și au început să se cunoască cu cercul de prieteni al fiecăruia, a avut o poveste nu foarte plăcută pentru femeie. Igor a dus-o în vizită la vechiul său prieten Dima și la soția lui Elena. Ne cunoaștem încă din acele vremuri când eu lucram ca inginer la fabrică după facultate, i-a spus el Irăi. Dima este o persoană foarte apropiată pentru mine. Cred că îți va plăcea. Dar totul nu a decurs conform planului, iar motivul a fost vârsta. Oh, și-a găsit o tânără, a spus Dima într-un mod grosolan, când abia începeau să se cunoască la masa plină. Da, a preluat soția lui, mă simt ca o bunică în comparație cu tine, s-a adresat ea Irei într-un mod familiar. Oh, ce distracție trebuie să aveți în pat! Nu se oprea Dima, Ira se simțea incomod din cauza acestor aluzii, și era evident că și lui Igor îi era neplăcut să discute despre viața lor intimă. Și cum se descurcă Nadia?
A întrebat brusc Elena. Parcă locuim în același cartier, dar nu o văd. Tu vii foarte rar, dar o să-i spui. Dar tu te-ai mutat, iar ea ce? Și-a schimbat adresa? Nu știu. Nu mai comunic cu ea de vreo 20 de ani. Igor a încercat să evite detaliile. De ce așa? S-a mirat femeia. A născut o fiică. Și s-a uitat la Ira. Dar tu ai copii? A întrebat ea fără milă. Nu, a răspuns femeia laconic. Ești bolnavă sau ce? A continuat Elena interogatoriul. Sunt bolnavă. A răspuns Ira la fel de sec. Nadia m-a dezamăgit foarte mult. A intervenit Igor în discuție, încercând să schimbe subiectul, de aceea a și depus imediat cererea de divorț și acum nu mai are dorința de a avea de-a face cu ea. Ce s-a întâmplat? A întrebat Dima. Da, ți-am povestit, a răspuns Igor. A fost de mult. Am plecat în delegație de la fabrică, m-am întors, iar acolo. A avut un amant? A zâmbit Elena. Nu, doar o fiică de 5 ani, care a ieșit din camera ei la mirosul de omletă pe care mi-am început să o prăjesc. Căci în frigider era gol, iar Victoria a spus că nu a mâncat încă, iar ora era 3 după amiaza. Nimic. S-a mirat Elena. A fost bolnavă Nadia? Nu, a continuat Igor povestea. Ea stătea liniștită în pat în dormitorul nostru, citea o carte, a spus că este obosită. Acasă era mizerie, praf, nu era mâncare. Am întrebat-o unde a obosit atât de tare. A răspuns că la muncă, iar ea lucra ca profesoară de muzică și cânt la școală. Da, o muncă foarte grea. A zâmbit deja cunoscătoare Ira, te doboară de la picioare. Totul se poate întâmpla, s-a abătut Elena asupra ei. Tu nu ai copii? De unde să știi cât de obositor este cu ei? Eu am 2 copii. Cum i-am crescut? Mă mir și eu. Nici măcar o clipă nu am avut liniște. Ira a tăcut. Nu știa cum să răspundă la toată această grosolănie și nu înțelegea de ce nu era obligată să se justifice pentru lipsa copiilor. Starea ei de spirit era stricat. Nu voi mai merge la ei, a spus ea acum. Mai bine mă antrenez cu câinele să arunc discuri. Dar este mâncare pe pământ. Așa că ea va alerga după ele? A întrebat Igor. Își va răni laba. Nu-i nimic, vom repeta trucuri pentru care nu trebuie să alergăm mult, a răspuns femeia. Au plimbat câinele timp de aproximativ 40 de minute și au mers acasă. Era în jur de 10 seara. Soții au decis să bea ceai, deoarece s-au răcorit puțin. Am făcut o plăcintă cu mere și semolă. Ira a scos din cuptor forma de copt. Asta pentru că am adus multe mere de la rude, iar șarlotele s-au săturat. Cu semolă, s-a mirat Igor, nu este foarte dulce. Eu încerc să reduc zahărul din dietă. Nu este foarte dulce. Am adăugat special mai puțin decât este indicat în rețetă, a răspuns Ira, au încercat noul tip de coacere, au băut ceai și au mers la culcare. Când s-au așezat în pat, bărbatul a încercat să-i arate afecțiune soției, dar ea s-a eschivat. Sunt obosită astăzi, a spus ea, nu fizic, ci moral. Am o senzație grea în cap. Vreau să dorm foarte mult. Ei bine, a spus bărbatul dezamăgit, dormim atunci. Și s-a întors brusc în partea cealaltă. Ce se întâmplă în ultima vreme? S-a gândit el. Refuzuri în intimitate în mod regulat. Poate a găsit pe cineva mai tânăr? Dar a încercat să alunge gândurile proaste și în curând deja sfărăia, căci mâine trebuia să se trezească de vreme. Poate să-i spun adevărul? Se gândea Ira, ascultând respirația lui uniformă. Nu, încă nu o voi face. Nu este momentul. A decis ea și a adormit și ea. A venit sâmbăta, ambii soți aveau liber și au dormit mult. Femeia s-a trezit la 11 fără un sfert, s-a spălat, s-a îmbrăcat și a ieșit să plimbe câinele. Între timp, bărbatul a făcut sandvișuri și cafea pentru mic dejun. Ziua a trecut cu treburi gospodărești, iar seara Igor a mers în vizită la prieten. Oh, frate, cât de bucuros sunt să te văd! A strălucit Dima. Elena deja pregătise masa, așa că a spus, așează-te, cum îți merge viața tânără. Noi suntem deja la pensie, iar tu ai și muncă și o soție nouă. Probabil, aventuri în fiecare zi. Și a făcut o aluzie vulgară prietenului. Totul este bine, trăim încet, a răspuns bărbatul. Au băut, au mâncat, s-au lăsat duși de amintiri. Cuvânt cu cuvânt, Igor s-a plâns prietenului că, se pare, soția s-a răcit față de el. Ce ai vrut? A ridicat din numere acesta. Trebuie să-ți cauți o egală, inclusiv după vârstă.
Mi s-a părut că ea este tăcută și ascunsă. Nu m-aș mira dacă îți înșală. Nu, a dat din mână Igor. Nu este așa. A tăcut pentru că voi doi ați sărit pe ea cu întrebări neplăcute și ați mai amintit-o și pe Nadia, fosta mea. Dar așa este viața. Din ea, ca dintr-o melodie, nu poți scoate cuvinte, a răspuns Dima, și ai avut o soție, și ai o fiică, ca Victoria, de altfel. Se pare că nu este nimic. Ea s-a mutat în Ihorihia, a spus Igor, ce a căutat acolo. S-a mirat prietenul. Și câți ani are? În memoria mea a rămas ca o fetiță. I-am dăruit o păpușă mare, îmi amintesc, aproape cât ea de înaltă. Era atât de fericită. Are deja 30 de ani, a zâmbit bărbatul. Tipul s-a mutat în Ihorihia, ea a mers după el. A locuit în această țară câteva luni, iar el s-a răzgândit, s-a întors acasă. Dar, evident, acasă este întotdeauna mai bine, a spus Dima în limba maternă, cel puțin, nu trebuie să înveți o nouă. Nu știu motivele exacte pentru care a plecat, a spus Igor, și nici nu mă interesează. Principalul este că Victoria nu a vrut să se întoarcă împreună cu el. La noul loc a reușit să-și găsească un loc de muncă, deocamdată ca stagiar la un salon de tatuaje, dar îi place. Dar faptul că tipul acesta își schimbă atât de ușor deciziile, nu i-a plăcut deloc. Prietenii sunt prieteni, dar ar fi bine să ai pe cineva apropiat în țara străină, a spus Dima cu judecată. Și are, a zâmbit misterios Igor, s-a căsătorit acolo pe neașteptate. Deja de câteva luni. Cum? Cu un georgian? A întrebat prietenul. Nu, cu tipul nostru, a răspuns bărbatul. Acesta s-a mutat recent acolo. În compania comună s-au cunoscut. Tipul acesta, Herman, se întâlnea cu prietena ei, iar apoi s-a dus la Victoria. O poveste de dragoste nu prea frumoasă se conturează, a observat Dima. Să-i furi tipul prietenei? Ei bine, așa este, a suspinat Igor, dar Victoria nu mi-a spus imediat despre căsătorie. De ceva motiv au decis să facă asta în secret. Tipul câștigă bine, configurează publicitate pe rețelele sociale pentru clienți. Victoria crede că va fi în siguranță cu el, ca într-un zid de piatră. Ei bine, măcar nu va sta fără bani, a fost de acord prietenul. Ei bine, hai să bem pentru cei proaspăt căsătoriți. Și a ridicat un pahar. Între timp, Irăi, care stătea acasă, i-a sunat mama Olga să întrebe cum îi merge. Da, nimic nou, a răspuns fiica, probabil că este și mai bine. Lucrăm, plimbăm câinele. Bine, a răspuns mama. Venim în vizită? La tata este ziua de naștere joi. Vor mai veni câțiva oameni și ar fi bine să vă vedem. Cred că da, a spus Ira, dar după muncile noastre, deja mai aproape de ora 8 seara. Asta a fost. Mama și fiica s-au despărțit, iar Ira s-a gândit cât de bine că familia ei l-a acceptat pe Igor fără rezerve. El și părinții mei sunt aproape de aceeași vârstă. Au despre ce să vorbească, ce să-și amintească. Ascultă aceeași muzică, rock, nu șansonete sau altceva. Zâmbind, a continuat să se ocupe de treburile casnice. A pus la fiert hrișcă, a început să taie legumele pentru borș. Așa a trecut ziua, iar seara femeia s-a așezat să se uite la un serial și să croșeteze o pătură pentru câine pentru iarnă. Și atunci s-a întors Igor, puțin băut și mulțumit. Ce mai faci, gospodina mea? A îmbrățișat el soția. Da, bine, a răspuns ea. Cum se descurcă prietenii tăi? Toți bârfeau despre mine. Oh, dar ce? Nu vorbi de ei rău. Îi cunosc de 40 de ani, aproape cât ai tu. Este minunat, dar ei au început primii, a răspuns ea. Astăzi, probabil, mi-au și spălat oasele? Ei bine, puțin. Nu am vrut să mint bărbatul. Dar nu te supăra, este totul prietenesc. A murmurat Ira, am visat toată viața la astfel de prieteni. De ce ești nemulțumită de toți? A ridicat brusc vocea soțul. Prietenii nu sunt cei potriviți pentru tine. Și eu, se pare, nu mai sunt același, de vreme ce te comporți cu mine atât de indiferent în pat în ultima vreme. Oh, nu exagera! A respins femeia. A fost doar de câteva ori. Ți-am explicat că sunt obosită, iar tu ai umflat-o la dimensiuni cosmice. Începândul unui scandal a fost întrerupt de un apel. Pe telefonul lui Igor a apărut Victoria. Alo! Bună, fiica! A început el vesel, dar s-a oprit. Nu plânge! Spune-mi ce s-a întâmplat. Ira a lăsat deoparte croșetatul și a ridicat întrebător capul, încercând să înțeleagă ce s-a întâmplat.
Igor doar a ridicat din numeri. Nu putea înțelege nimic din cuvintele fiicei plângând. În cele din urmă, judecând după tot, s-a liniștit și a început să spună ceva repede. Mă voi urca pe primul zbor și voi veni, a spus Igor și s-a despărțit de ea. Ce s-a întâmplat cu ea? A întrebat Ira îngrijorată. Soțul ei a părăsit-o. Amenință că o va da afară din apartamentul închiriat, i-a luat toate cadourile. Ai spus că le merge bine. Și eu am crezut că așa este. Ea mi-a spus că de ziua ei i-a dăruit un laptop scump. Ea este pasionată de fotografie, așa că i-a dăruit pentru a putea edita pozele. Nimic! A strigat Ira. Așteaptă. Ziua ei a fost acum 6 luni. Ei bine, de fapt, el nu a plătit totul atunci, dar a contribuit cu cea mai mare parte a banilor pentru laptop. 2/3, undeva, iar pentru restul de 1/3 s-au adunat toți prietenii puțin câte puțin. Inclusiv această prietenă a ei, Ecaterina, cu care Herman s-a întâlnit înainte de Victoria. Și ea a răsplătit-o pe prietenă, văzându-le pe tip. Nu mi-ai spus asta, s-a mirat Ira. Da, prietena aceea a început să aibă un tip mai întâi, iar apoi l-a părăsit pe Herman. Se pare că totul a ieșit bine, s-au despărțit în liniște. Și familiile sunt prietene, a spus Ira cu ironie. Relații înalte, nu pot să spun. A dat din cap. Nu, a răspuns bărbatul. Ecaterina a încetat să mai comunice cu Victoria după ce aceasta s-a căsătorit cu Herman. Câinele pe fân nu-i trebuia, iar după nuntă s-a înfuriat. O poveste de tip Santa Barbara, din secolul 21, a zâmbit Ira. Ei bine, dar de ce s-au certat Victoria și Herman acum? Herman a spus înainte de nuntă că Victoria poate să nu lucreze, a explicat Igor, adică banii lui sunt suficienți, iar ea să se ocupe de treburile casnice, să se dezvolte ca fotograf. Iar acum a declarat că este plictisitor cu soția lui ca gospodină. Foarte logic, a glumit Ira, și de aceea vrea să o dea afară pe Victoria, astfel încât să fie mai vesel. Dar, a spus Victoria, el a găsit deja o nouă fată, a ridicat din numeri Igor, a adus-o în apartamentul lor și locuiește cu ea într-o cameră. Nimic! S-a îngrozit Ira. Așa, dar ce vrea să facă Victoria cu asta? Relații foarte ciudate. Nu știe. Așa că m-a rugat să vin. Ira a tăcut, nu voia să provoace un nou scandal, dar, de fapt, de mult nu-i plăcea comportamentul fiicei lui Igor. Mamă, se plângea ea olgăi, are 30 de ani, dar se comportă ca un copil, iar Igor îi face pe plac. Ei bine, a ieșit un copil tardiv pentru ei, a răspuns mama cu judecată. Se pare că de aceea are astfel de sentimente pentru el, singurul și mult așteptatul. Încearcă! Ei bine, acum tu vei spune că nu pot înțelege, căci nu am copii, a spus Ira cu răutate. Dar eu știu puțin mai mult din această poveste. Victoria nu a vrut să învețe la universitate, când Igor și soția erau gata să-i plătească educația. De ce nu a vrut? S-a mirat Olga, a studiat la 2 universități timp de 6 luni și a abandonat. Spunea că nu-i place nici psihologia, nici jurnalismul, iar rezultatul, nu are profesie, nu are muncă normală. Cu ce se gândește ea la aproape 30 de ani? Da, ciudat, desigur, a fost de acord mama, dar în fiecare căsuță sunt jucării proprii și îți recomand, nu o critica pe fiica lui, dacă nu vrei să te certi cu el complet. Ira era de acord cu mintea cu mama, dar cu inima nu putea înțelege. Se străduia să se abțină acum să nu-i spună lui Igor tot ce gândește despre așa zisa ajutorarea fiicei adulte. Și cum o vei ajuta, dacă vii? A întrebat ea cu grijă. Care este rolul tău? O voi susține. Voi vorbi cu acest Herman, a răspuns soțul. Încerc să-i explic că nu este bine să se comporte așa. Adică, te vei băga în relațiile a 2 persoane adulte, a subliniat Ira acest cuvânt. Oamenii cu siguranță se vor bucura de asta. Ei bine, Victoria are nevoie de sprijin, insista Igor, dar tu vei cheltui ultimii noștri bani pe bilete, a exclamat ea, și sunt sigură că va fi în zadar. Dar tu o vei mângâia pe cap, îi vei șterge lacrimile, și ce, vei zbura în fiecare dată în altă țară? Ce înțelegi tu? A dat din mână soțul. Desigur, eu nu am copii, a răspuns soția cu sarcasm. Bine, fă ce vrei, iar eu voi găsi cu ce să mă ocup în absența ta. S-a ridicat și a plecat în bucătărie, unde a început să clătească vasele, făcându-se că vrea să pregătească ceva. De fapt, era foarte supărată. La cuvintele mele, el nu îi pasă deloc, se gândea ea, ca la un perete de piatră. Dragostea pentru copii, desigur, este oarbă, dar este atât de stupid să zbor pentru a nu ajuta cu nimic,
doar banii și timpul se vor duce. A scos brânza din frigider și a decis să facă brânzoaice. Soțul nu le iubea foarte mult, dar ea a decis că el se va ocupa de cina lui, dacă vrea. Plec marți, i-a spus Igor dimineața. De ce nu cu cel mai apropiat zbor? A ironizat Ira. Astăzi este doar duminică. Pentru că toate biletele sunt vândute, a răspuns Igor sec. Voi zbura mai aproape de noapte marți. Și voi ajunge la Tbilisi târziu în noapte. Nu sunt alte opțiuni. Când te întorci? A întrebat soția, ca și cum ar fi fost întâmplător. Cât de mult va fi nevoie de ajutorul tău, după estimările tale? Nu știu, a ridicat din numeri bărbatul. Ei bine, voi rămâne o săptămână, cred. La muncă am cerut deja liber. Minunat! Și eu voi căuta ceva de făcut în acest timp, a spus femeia brusc. Nu plănuiesc să mă plictisesc. Lui Igor i s-a părut că a sunat amenințător sau provocator. Dar nu voia să clarifice situația și, probabil, să se certe cu soția. Bietul copil, se gândea el doar la fiica lui. Cum este ea acolo singură, într-o țară îndepărtată, fără familie? Marți, cu un minim de lucruri, a plecat spre aeroport. Ira a luat imediat telefonul și a sunat. Vino seara. Da, poți veni târziu. Nicio problemă. Vei fi cu cineva? Bine, soțul meu pleacă exact acum. Nimeni nu ne va deranja. A închis și a început să se pregătească pentru primirea oaspeților. Unde este ceea ce am nevoie? A deschis dulapul și a început să caute printre lucruri. Aha, iată, și a pus ceea ce căuta pe pat. Între timp, Igor mergea cu taxiul spre aeroport. O jumătate de oră și era acolo. Mai era mult timp până la zbor, așa că bărbatul s-a așezat în sala de așteptare, a luat telefonul și a început să joace un joc online pentru a se distrage, dar nu se putea concentra, ceva tot timpul îi dădea de furcă. După ce s-a chinuit puțin, a sunat-o pe soție, cum ești, cu ce te ocupi, a pus întrebări de rutină, ce planuri ai pentru seară. Am scos câinele. Mă pregătesc să dorm. Ce planuri să am? Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a răspuns femeia. Înțeleg. Eu aștept zborul, a spus Igor evident. Cum a fost ziua ta la muncă? Oh, un alt thriller, a răspuns ea. A venit o femeie cu un Shih Tzu să aleagă un costum de iarnă pentru un cățel de 4 luni. L-a probat. Aproape toate modelele de mărimea dorită pentru fetițe aveau burtica acoperită. Cățelul se temea, se zbătea ca un șarpe. Femeia a ieșit din minți, iar solba a picurat direct, dar nu s-a oprit. Iată, sunt oameni atât de încăpățânați, nu-i așa? A zâmbit soțul. Și ce ai cumpărat în cele din urmă? Cel mai nepotrivit? Nu, e și mai rău. A suspinat Irak, toate modelele pentru cățel s-au potrivit bine. Și atunci femeia îmi spune că pentru câine acum se croiește o căciulă roz, iar niciunul dintre costumele noastre nu se potrivește, așa că va merge să caute și a plecat în apus. Numai degeaba ți-ai pierdut timpul, a simțit el. Se pare că nu are cu ce să se ocupe. Și a chinuit câinele degeaba, a adăugat femeia. Dar asta nu e tot. Această femeie crește câini, așa cum s-a dovedit. Și se lăuda atât de neplăcut că a vândut toată ultima sa fătare, chiar așa, o mare realizare. Apoi a adăugat că câinele ei a murit după naștere din complicații și că a lăsat această fetiță cățel pentru reproducere. Vorbea despre câinele mort fără niciun pic de milă. Da, într-adevăr, e o persoană nedecvată. Și câinele, desigur, este de milă, a spus Igor, a fost epuizat de nașteri nesfârșite, se pare. Asta da, bine. Nu vreau să te încarc. Să ai o zbor bun. Dă-i salut lui Victoria. A adăugat soția și s-a despărțit de el. Ar fi putut să arate mai multă grijă. A gândit soțul nemulțumit, măcar să mă întrebe cum sunt. Zbor departe, atât de mult timp, nu ne-am despărțit încă, iar ei parcă nu-i pasă. Și-a povestit despre grijile ei, dar nu s-a gândit să mă întrebe despre ale mele. Bărbatul a suspinat, s-a așezat mai confortabil în scaun și-a dat jos pantofii pentru a-și odihni puțin picioarele și a continuat să joace. Timpul trecea. Se apropia ora zborului. La momentul potrivit, Igor a început să se pregătească pentru îmbarcare. S-a încălțat, a pus telefonul deoparte. Vroia să ia geanta și să plece, dar atunci s-a anunțat prin difuzor că zborul este întârziat cu cel puțin o oră. Ce se întâmplă? S-a revoltat femeia care stătea lângă el. Nepoții mă așteaptă. Acolo, în Tbilisi, transportul nu circulă noaptea de la aeroport, doar taxiuri scumpe. Dar ei vin cu mașina lor. Și ce?
trebuie să doarmă acolo? Nu știam că e atât de complicat să ajungi, a răspuns Igor, iar pe mine mă așteaptă fiica. Ce să fac acum? Să aștepți, a suspinat femeia. S-au așezat din nou în scaune și au început o conversație despre copii. Așa a trecut încă o oră. Era deja o noapte adâncă, când din nou s-a auzit vocea prin difuzor. Zborul spre Tbilisi este anulat din cauza unei defecțiuni a avionului. Cel mai apropiat zbor este mâine dimineață la 9:33. Ce se întâmplă? A exclamat noua cunoscută a lui Igor. Trebuie să sun nepoții, ca să nu aștepte degeaba. Și eu voi suna fiica. Trebuie să schimb biletul și să mă duc acasă, să dorm, a spus bărbatul. O oră mai târziu, deja se apropia cu taxiul de casa lui. Străzile erau pustii. A doua zi era zi de muncă, iar oamenii dormeau de mult. Trebuia să o anunțe pe Ira că se întoarce. A realizat Igor cu întârziere. Acum este prea târziu să sun. Doar o voi trezi, îi voi povesti totul când ajung, a decis el. A intrat în bloc, a urcat pe scările până la etajul 3, unde locuiau, și a deschis ușa, încercând să nu facă zgomot. Dar deodată s-a oprit, văzând lumina în dormitor. De acolo se auzeau sunete neclare. Bărbatul s-a apropiat încet pentru a asculta ce se întâmplă. Strânge mai tare, spunea un bărbat. Mai jos, șoptea altul. Apoi a fost un murmure pe care Igor nu l-a putut înțelege, iar apoi s-au auzit râsete de bărbat și femeie. Așa, miroase, a sunat deodată vocea Irei cu tonuri autoritare. Igor a fost cuprins de frig. A ieșit și a stat lângă ușă, încercând să înțeleagă ce se întâmplă. Aha, de aceea nu mă acordă atenție, l-a străpuns gândul. Are un amant și, judecând după tot, chiar 2. Dumnezeule! Ce mizerie fac acolo, ce pot să miroasă, nu vreau să văd asta. Și bărbatul a chemat din nou un taxi și s-a dus la Dima. Acesta l-a întâmpinat cu uimire, dar nu a pus întrebări suplimentare. Voi dormi la tine, a cerut Igor. Zborul a fost anulat, mă pregăteam să merg la Victoria. Dimineața va fi un nou zbor. Bine, a răspuns concis Dima, fără a întreba de ce prietenul a apărut noaptea la el acasă și nu s-a dus acasă. Nu are față, a șoptit el soției, întorcându-se înapoi în pat. Se întâmplă ceva, dar văd că nu vrea să vorbească despre asta. Dimineața, cuplul căsătorit l-a condus pe Igor fără întrebări, iar seara el era deja în Tbilisi. A ajuns la metrou și a mers la fiica sa, care s-a mutat temporar la o prietenă într-o zonă prestigioasă, Victoria. Tati, ce bine că ai venit! Sunt foarte nervoasă. A sărit Sima una în brațele lui, foarte asemănătoare cu tatăl ei, cu aceeași față rotundă și părul blond pe care bărbatul îl avea înainte să se îngrașe. Ce se întâmplă cu Germain? A întrebat Igor imediat. Oh, ne-am împăcat, apoi ne-am certat din nou, a spus fiica, cu ochii în jos. El îmi cere iertare din nou, iar eu mă gândesc. Victoria, ai spus că te-a înșelat, iar voi nu sunteți căsătoriți de 1 an. Ce viață comună vezi cu el? S-a mirat tatăl. Dar, tati, eu i-am vorbit urât, a răspuns ea, și spune că nu s-a ocupat de gospodărie. Și asta este un motiv să aduci o altă femeie în casă? A pus Igor o întrebare retorică. Nu, desigur că nu, a suspinat fiica. Dar Ira are dreptate în unele privințe, s-a gândit bărbatul. Victoria este o femeie adultă, judecățile ei sunt oarecum copilărești. Dar gândul la soție a adus și amintiri neplăcute despre noaptea trecută. Bărbatul s-a înfiorat și a decis să nu se mai gândească la asta, să acorde atenție fiicei, dar atunci a sunat telefonul de la Ira. Ei, cum ai zburat? A întrebat ea cu nonșalanță. De ce nu ai sunat? Nu ai scris. Ești deja acolo de o zi. Cum să nu am timp? A răspuns bărbatul sec, abia acum realizând că soția nu știa despre anularea zborului. Tu te-ai conectat mereu cu mine prima dată, s-a mirat Ira, și îmi povestești cum îți merge. Dar de data aceasta nu a fost așa, a murmurat bărbatul. Îmi pare rău. Am o problemă cu Victoria. Este urgent. Te sun mai târziu. Și a închis. Ciudat. Bine, a spus Ira cu voce tare și a pus telefonul deoparte. Ce faci, cățel? S-a întors ea spre câine. După noaptea tumultoasă de ieri și ziua mea de muncă, merităm o odihnă leneșă. Hai să bem ceai și să ne uităm la un serial. Câinele, desigur, nu era împotrivă, mai ales că i s-a permis să se întindă pe canapea în absența stăpânului, care categoric nu-i permite asta. Femeia și câinele s-au așezat confortabil și au petrecut seara uitându-se la video. Germain,
trebuie să vorbesc cu tine. Între timp, în Tbilisi, Igor suna la Ginere. Poate altă dată? Clienții așteaptă. Este o comandă urgentă. A răspuns acesta, încercând evident să evite conversația. Nu, acordă-mi o jumătate de oră, insista bărbatul. Am venit special pentru asta. Deci ești aici. Vocea bărbatului a devenit tensionată, iar eu credeam că vrei să vorbești la telefon. Da, sunt în Tbilisi, a răspuns Igor. Victoria m-a sunat, știi ce mi-a spus? Și am venit urgent. Ei bine, atunci vino, a fost de acord Germain. Când Igor a intrat în apartamentul lui, primul lucru care i-a sărit în ochi a fost ordinea exemplară. Nu era niciun fir de praf, lucrurile din hol erau aranjate cu grijă, iar pantofii stăteau în rânduri frumoase pe raft. Hai să mergem în bucătărie, l-a invitat gazda, un bărbat cu părul roz, scund, de aproximativ 30 de ani. Igor a intrat după el și a fost uimit de curățenia nemai văzută de acolo. Plita strălucea fără nicio picătură de grăsime, dulapul de bucătărie, pe care, ca soldați în rând, stăteau borcanele cu condimente, masa, pe care erau simetric așezate 2 cești și 2 linguri pe farfurii. Se pare că are o obsesie pentru ordine, s-a gândit Igor. Prea totul este lustruit. Nu că aș fi împotriva curățeniei în casă, dar aici este un exces. De ce crezi că Victoria nu se ocupă bine de gospodărie? A început el direct. Pentru că ea face mizerie, a răspuns la fel de repede Germain. Și ce înseamnă pentru tine mizerie? A întrebat Igor. Totul strălucește aici, văd. Nu totul. Servetelele sunt așezate strâmb, vezi? Și bărbatul a corectat stiva. Lingurile nu au fost curățate de mult. Igor a privit cu atenție tacâmurile absolut curate. A luat un farfurie în mână, a întors-o și a privit pe partea din spate, care strălucea de alb. Germain, aici este absolut curat, a spus el. Asta nu este un motiv să-ți dai soția afară din casă. Voi sunteți căsătoriți oficial și nu doar locuiți împreună. Victoria a spus că ți s-a făcut plictiseală cu ea. Și asta, a răspuns bărbatul, înțelegeți. Ea se arată ca o leneșă. Eu câștig, iar ea stă acasă și nu poate nici măcar să facă curat. Și nu se interesează de nimic, doar se uită la video pe internet. Dar voi v-ați cunoscut înainte de a trăi împreună, și dacă ceva nu te mulțumea, de ce ai făcut propunerea fiicei mele atunci? A întrebat Igor. Ei bine, m-am gândit că sunt complet singur, părinții au rămas în Rusia, a răspuns Germain. Și dacă mi se întâmplă ceva? Dacă mor, cine îmi va duce trupul acasă? Iar soția are acest drept. Igor a fost atât de șocat de această mărturisire, încât nu a găsit ce să spună. A realizat că discuția ulterioară va fi o pierdere de timp și s-a despărțit. Ceva psihopat, s-a gândit el, întorcându-se la fiica sa, despre ce i-a spus sincer imediat după sosire. Este puțin specific, da, a fost de acord Victoria, dar este foarte interesant și inteligent. Victoria. Dacă ar adăuga și grijă și atenție față de tine din partea lui, totul ar fi fost bine, a spus Igor cât mai bâlând. Dar, din punctul meu de vedere, îi pasă de tot și de toți, în afară de el. Ești pentru el ca un servitor care l-a dezamăgit și trebuie să-i dai demisia. Da, tati, ai dreptate, a spus fiica. Voi mai locui la prietena mea, mă voi gândi ce să fac mai departe. Cred că trebuie să te desparți, a subliniat bărbatul. Dar ești o femeie adultă, decizi tu, desigur. Iar poate, să ieșim la o plimbare prin oraș? Îmi vei arăta locuri frumoase. Da, sunt multe aici, a zâmbit Victoria. Și monumente, și parcuri, și muzee, și pur și simplu case frumoase. Și-au petrecut câteva ore plimbându-se pe străduțe. Victoria era interesată de cum merge viața de familie a tatălui, dar el se rezumă la fraze generale, căci încă nu luase o decizie despre cum să se comporte cu soția când se va întoarce. Plec astăzi, a sunat el soției a doua zi. Unde ai dormit? La Victoria? A întrebat ea. Nu, la un hostel. M-am obosit, a răspuns Igor, și nu mă voi mai aventura la o astfel de noapte. Unul sfărăia, altul toată noaptea scria mesaje, cuiva ilumina ecranul. Nu te-ai odihnit, nu? A compătimit soția. Dar tu? A întrebat brusc soțul. Ce eu? Eu sunt bine. Mă pregătesc să merg la părinți. Astăzi este ziua de naștere a tatălui. Ei regretă că nu ai putut veni. Dar măcar voi trece pe acolo pentru puțin, altfel totul este ca de obicei. Am dormit,
am mâncat, am mers la muncă. Cu cine ai dormit de data aceasta? A fost pe buzele bărbatului, dar a decis să amâne această discuție pentru momentul în care se va întoarce acasă și va putea să se uite soției direct în ochi. Asta era important pentru el. A ajuns în orașul său aproape noaptea și a mers din nou acasă pe străzile întunecate, de data aceasta cu troleibuzul, gândindu-se ce va face când o va vedea pe soție. Să-i spun totul dintr-o dată, că știu totul, și să văd cum se va comporta. Și de ce, bătrânul prost, m-am căsătorit cu ea, căci știam că diferența de vârstă este prea mare. Își amintea momentul întâlnirii lor, participau atunci la un proiect pe internet. Trebuia să filmeze și să posteze videoclipuri pe YouTube. Ira știa să filmeze, dar voia să-și îmbunătățească cunoștințele despre optimizarea videoclipurilor. Și-au fost conectați de la distanță cu Igor, care se ocupa de asta în proiect. Și el a propus să se întâlnească. M-am obișnuit să văd persoana cu care urmează să lucrez îndeaproape, a spus atunci bărbatul la telefon. Trebuie să ne uităm în ochi, să înțelegem dacă ne putem înțelege. Cred că contactul vizual este esențial pentru a ști ce fel de om este în fața mea. Și cumva, în acea zi, s-au uitat atât de bine unul în ochii celuilalt, încât au petrecut împreună câteva ore. S-au întâlnit în parc și au mers mult timp pe malul râului, vorbind despre muncă și despre viață. Apoi au început corespondențele de lucru, care au devenit treptat din ce în ce mai personale. Apoi au avut loc întâlniri. Au fost tot plimbări lungi cu discuții despre tot ce există. Apoi a avut loc primul sărut, iar în curând Igor și Ira s-au mutat împreună. Au decis să se stabilească în apartamentul ei cu o cameră. Și eu nu am fost niciodată căsătorită oficial, a privit ea cu o privire șireată bărbatul. Nu vrei să mă inviți? Am trăit împreună atâtea luni, nici copii, nici ceai. Și vreau, a râs el. Dacă este inițiativa ta, atunci când? Stabilește o dată. Hai să facem asta peste o lună. Să nu amânăm, a propus femeia. Vreau să fiu mireasă cât mai repede. Așa au procedat, iar căsătoria s-a dovedit a fi bună. Doi oameni maturi s-au adaptat destul de repede unul la altul în viața de zi cu zi. Cu viața intimă, de asemenea, totul a fost bine. Nimic nu prevestea că Ira va începe să mă înșele, se gândea Igor, apropiindu-se de bloc. Vrei plăcintă? L-a întâmpinat soția în coridor, iar din bucătărie se simțea aroma de mere și scorțișoară. De ce tot cu plăcintele tale? A spus nervos bărbatul și a mângâiat câinele, care îl întâmpina cu bucurie. De ce ești atât de supărat? S-a mirat ea. Tocmai m-am întors de la părinți. Mă străduiesc să te bucur de pe drum. Mulțumesc, sunt bucuros. A răspuns Igor reținut. Da, și trebuie să termin merele înainte să se strice. Continua soția să vorbească. Am găsit o rețetă nouă pe internet. Plăcintă cu mere și stafide în caramel. O voi încerca mai târziu. Mulțumesc. Soțul a rostit morocănos. Mă duc să fac un duș după drum. Și-a plecat aproape alergând spre baie, unde a spălat nu doar murdăria, ci și oboseala provocată de evenimentele din ultimele zile. A avut prea multe emoții din cauza fiicei, din cauza soției. Când a ieșit, a simțit că este foame și, cu reluctanță, s-a îndreptat spre bucătărie. Ce? Ai dormit pe canapea? Probabil. A mângâiat câinele pe cap, iar inima lui s-a mai topit puțin. Îți este permis totul fără mine aici? Da, am stat puțin, a zâmbit soția. Dar doar câteva ore, cât ne-am uitat la serial, iar noaptea, ca o persoană decentă, a dormit pe patul ei. Uneori venea la pat, te căuta. Ea s-a obișnuit că tu, când te culci, o mângâi pentru somnul ei. Clar, a spus bărbatul, încercând să-și imagineze cum a reacționat câinele la cei doi bărbați necunoscuți pe patul stăpânului. Dar tu ce ai făcut? A încercat din nou să afle, sperând că în cuvintele soției va exista măcar un indiciu despre noaptea aceea, când a auzit brusc că în casa lui se întâmplă ceva de neimaginat. Da, ca de obicei, a răspuns Ira. Ai întrebat deja. Muncă. Oh, de fapt, a fost un caz neobișnuit zilele acestea. A fost o noapte cu o femeie, dar soțul ei a întrerupt-o. Ira, sunt puțin obosit de drum. Hai să lăsăm poveștile tale din magazin pentru mai târziu. Mă duc să dorm, voi sta pe canapea. Mă tem că, din cauza oboselii, voi sfărăi, nu vreau să te deranjez. Bine, s-a mirat ea, pe canapea, așa pe canapea. Nu știu, de fapt, cum te vei odihni acolo, dar bine. Odihnește-te, desigur, cum îți este mai convenabil. Și când trebuie să mergi la muncă? Mâine, a mințit bărbatul. De fapt,
Ceruse încă o zi liberă de la proprietarul magazinului. Știa că nu va putea să se concentreze la muncă, cât timp are în cap un haos total. De la aeroport i-a scris lui Dima și s-a invitat la el acasă chiar de dimineață. Ți-am spus, a spus el prietenului, ascultându-i povestea a doua zi. Trebuie să-ți alegi un partener pe măsură. Repet, nu mai alergi după fuste la vârsta noastră. Dar eu nu am alergat. A ridicat din numeri Igor, așa s-a întâmplat cu Ira, nu m-am gândit că mă voi împăca din nou cu o femeie. Ei bine, și la ce a dus totul? A întrebat Dima, la o căsătorie târzie și la emoții ulterioare. Și ai nevoie de asta? Ei bine, părea că am nevoie, a suspinat bărbatul. Bine, vrei coniac? Cu compasiune, Dima s-a uitat la prietenul său și l-a încurajat dându-i o palmă pe umăr. Chiar de dimineață, a zâmbit el. Bine. Toarnă. Prietenii au petrecut întreaga zi discutând. A venit seara, iar Igor trebuia să se întoarcă acasă, mai ales că soția îngrijorată îl bombarda cu mesaje. De obicei, pe parcursul zilei, stând la muncă, comunicau între ei, schimbând măcar câteva cuvinte, dar acum soțul părea că a dispărut. Ce? Ai băut la muncă? A exclamat Ira, când Igor a intrat în apartament. Nu am fost la muncă, a spus el. Am fost la Dima. De ce? Ce? Te-ai dat afară? L-a bombardat ea cu întrebări. Trebuia să găsesc mai întâi un nou loc de muncă, sau a apărut deja ceva bun? Din nou punct de livrare? Nu, am cerut liber, a întrerupt-o soțul. Voiam să procesez ce ai făcut aici în absența mea, a spus el, așezându-se pe canapea. Și cu ce m-am ocupat? S-a mirat soția. Nu te-am văzut, dar am auzit, s-a uitat la ea Igor. Zborul meu a fost anulat marți, am venit acasă, iar tu erai acolo în dormitor, cu doi bărbați, făcând cine știe ce. Nu am vrut să văd asta și să fac un scandal. Am dormit la Dima, uită-te acum în ochii mei și spune-mi sincer ce a fost asta și de ce. Și atunci s-a întâmplat ceea ce bărbatul nu se aștepta deloc. Ira a început să râdă, atât de tare încât nu se putea opri. Ce e atât de amuzant? S-a supărat el. A fost atât de amuzant să-i pui soțului coarne. Mă amuză și acum. Oh! A suspinat femeia printre râsete. Mă tem să-mi imaginez ce ți-ai închipuit. Tocmai ieri voiam să-ți povestesc despre asta, dar tu ai decis să te duci să dormi. Așa că ce s-a întâmplat? Cu neîncredere, bărbatul s-a uitat la ea. Acum nu pot să intru în dormitor, mi-e scârbă să mă uit la pat. Așa că am dormit pe canapea din acest motiv. Așa că, hai să luăm lucrurile pe rând. Ira s-a așezat lângă el pe canapea. Voi începe totuși cu o altă poveste din magazin. Acea zi a fost una obișnuită. Oamenii veneau, se interesau de sortiment. Unii plecau, alții cumpărau. Ira în pauze citea o carte pe telefon. A apărut un nou roman de la autorul ei preferat, Michel Houellebecq. Aproape la ora prânzului, a intrat în magazin o fată. Aveți gardă? A întrebat ea. Pentru cine? A întrebat Ira, fără să-și ridice privirea, și a început să enumere rapid. Pentru un câine mare sau mic sau pentru o pisică? Pentru mine, a spus fata încet. Ira s-a uitat la ea cu uimire și abia s-a stăpânit să nu întrebe de ce. Dar, deoarece era obișnuită cu diferite cereri ale clienților, chiar și cele mai ciudate, și-a luat repede gândul de la asta, a luat de pe raf 5 zgârzi mari și le-a oferit fetei. Pot să le probez? A întrebat ea în șoaptă. Intrați aici. A dus-o Ira în spatele unui perete. Fata a probat pe rând zgârzii pentru câini, Ira le desfăcea și îi dădea următoarele. Gâtul clientei neobișnuite era subțire, dar nu-i se potrivea nimic. Așa că închizătoarea mă apasă, s-a plâns ea, dar îmi pare rău. E atât de frumoasă, verde, cu margarete. Nu avem o selecție atât de mare de zgârzi, a spus Ira, ne specializăm mai mult pe haine, le cosem noi. Oh, dar pentru oameni puteți să coaseți? S-a animat fata. Un combinezon ca pentru câini? A întrebat Ira, dar este practic ca cel uman, doar că pentru toate cele 4 membre, deși avem și jachete pentru câini. Dar pentru oameni este mai simplu să cumpere haine obișnuite. Combinezoanele sunt făcute și pentru oameni, a realizat ea, ieșind din șocul ușor provocat de această întrebare. De ce să coaseți în magazinul pentru câini? Nu, ar fi grozav dacă cineva ar putea să coase un costum nu ca pentru câini, a explicat clienta, ci în formă de câine, pisică, alte animale. Noi? A îndrăznit în sfârșit să clarifice Ira. Pentru quadribere, a răspuns fata. Înțelegeți,
Este o pasiune care este considerată de obicei una de copii, adolescenții, dar de fapt mulți adulți se ocupă cu asta. Este un mod foarte distractiv și relaxant de a te distra, iar unii cred că suntem niște perverși. Dar nu se vând astfel de costume pe diferite site-uri? A întrebat Ira, nu e mai simplu să cumpărați? Acolo totul este chinezesc, de proastă calitate și scump. A făcut fata o mișcare din mână. Și din nou, hainele sunt în principal pentru dimensiuni de copii. Acasă, copiii se îmbracă pentru sărbări, iar pentru adulți alegerea este foarte mică și totuși este mai mult o stilizare după animale. Totul este drăguț, dar nu un costum adevărat de lup, de exemplu. Înțeleg, a spus Ira. Știți, voi verifica cu proprietara magazinului, pentru că, așa cum înțelegeți, noi nu am mai cosem așa ceva înainte. Mulțumesc! Voi lăsa numărul meu de telefon. Vă rog, sunați în orice caz. Cu recunoștință, a spus fata și a plecat. Proprietara magazinului, Nadia, pe care Ira a sunat-o după câteva minute, nu a putut să-și creadă urechilor. Așa ceva nu am mai făcut, a repetat aproape cuvintele vânzătoarei sale, dar putem încerca. Doar că trebuie să verific, căci e iarnă acum. Se va descurca în plin sezon? După câteva ore, Nadia a scris că croitoreasa este și ea în șoc, dar este dispusă să încerce, are nevoie doar de măsurători. Ira a sunat fata, a rugat-o să trimită parametrii necesari. Și deja a doua zi totul era pregătit, comanda a fost acceptată și predată croitoresei. Este un costum de iepuraș și vulpe, a spus Ira Nadei. Au cerut să fie gata până la sfârșitul lunii decembrie, pentru că avea o petrecere tematică planificată de anul nou, dar comanda a fost finalizată mai repede, deja în decurs de o săptămână. Ira a sunat fata clientă pentru a o bucura. Aceasta era într-adevăr foarte fericită. Dar cum am putea proba aceste costume? A întrebat ea. Mai exact, nu este pentru mine, ci pentru prietenii mei din comunitatea noastră. Pașa și Constantin sunt programatori, băieți respectabili, dar așa își permit să se relaxeze. Nu știu, a fost nedumerită Ira. Aici, în magazin, pereții sunt din sticlă. Doar un colț mic, nu poți ascunde un om acolo. Poate că le puteți aduce la mine acasă? A cerut fata. Și eu îi chem pe băieți și ei le probează. Oh, nu am deloc timp după muncă să mă plimb prin oraș, a răspuns femeia. Am soț, câine. Hai să veniți mai bine la noi. La mine acasă, adică. Veniți cumva într-o seară. Voi suna. În ce zi ne-ar fi mai convenabil? Așa s-au înțeles. Când Igor a decis brusc să plece la fiica sa, Ira a decis că așa e chiar mai bine și își va face seara mai plăcută, și cum soțul pleacă, nici el nu va deranja coadriberele, nici ele nu-i vor strica lui odihna. Și aproape de miezul nopții, când Igor era deja în aeroport, în apartamentul ei au venit doi băieți rușinați și au trecut în dormitor pentru a se schimba. Ira îi aștepta în sufragerie. Nu ne puteți ajuta? S-a auzit deodată vocea unuia dintre ei. Nu pot să închid fermoarul. Băieți, asta nu e prea decent. A început să se ferească femeia. Suntem oameni străini. Dar noi suntem acoperiți aici, a răspuns băiatul. Probatul se face peste lenjerie, nu pe pielea goală. Bine s-a predat și a intrat în dormitor. Costumele, care se strângeau strâns pe tot corpul, erau într-adevăr greu de tras și de închis. Ira a închis și a desfăcut fermoarele, băieții încercau să se miște și să înțeleagă dacă îi strânge undeva. Din dormitor se auzeau exclamări, care au atras atenția cățelușei care adormise. Câinele a dat cu laba în ușa întredeschisă și a intrat în dormitor. Asta îmi lipsea, a râs Ira. Nu mușcă, a întrebat unul dintre băieți, iar tu între timp închide-o pe aceea, s-a adresat lui prietenului. Dă-o mai jos, a șoptit acesta. Lasă coada. Nu, ea este bună, a răspuns Ira, dar, se pare, este foarte impresionată de aspectul vostru. Și câinele chiar se uita cu uimire, parcă la oameni, dar parcă nu chiar. Nehotărât s-a apropiat de băieți, i-a mirosit și a început să plângă de confuzie. Tiapa, hai să-ți aducem mingea de miros. A realizat femeia și a explicat. A cumpărat câinelui o jucărie nouă. Era o minge cu pliuri. În ele ascunzi o delicatesă, câinele o miroase și o scoate. Amuzant! A zâmbit unul dintre băieți. Arătați-ne cum funcționează. Poate că și noi vom împrumuta acest ritual pentru noi? Și toți au râs împreună. Exact. Voi ajuta mișcarea coadribere, a spus femeia, apoi a luat mingea din cutia cu jucării pentru câini, a ascuns înăuntru bunătăți și i-a dat câinelui. Așa, miroase,
a spus ea tare. Așa că, ce am auzit, a zâmbit Igor. Povestea este, desigur, incredibilă, dar foarte în stilul tău. Ești o suflet bună. Da, îmi pare rău pentru câinii vagabonzi. De ce să nu am milă și de coadribere? A râs femeia. I-am adunat, i-am încălzit, totul ca în filme. Permite-mi să mai pun o întrebare, a spus soțul serios. De ce ai evitat atât de mult apropierea cu mine în ultima vreme? Nu mi s-a părut? Tot timpul găseai câte o scuză. Da, eu doar urmez un tratament, a răspuns soția. Și medicii au spus că trebuie să ne abținem temporar de la contacte. Și dacă totul va merge bine, poate că vom avea copii. De ce nu mi-ai spus? S-a mirat soțul. Aș fi fost bucuros să am încă un copil, chiar și la o vârstă mai înaintată, a glumit el. De ce să dau false speranțe? A ridicat ea din numeri. Nu am discutat acest subiect. Și mă îndoiesc că la vârsta noastră putem avea copii. Și medicii au spus că se poate încerca, doar că trebuie să mă vindec. Și am decis că îți voi spune dacă rezultatul va fi pozitiv. A trecut o lună. În viața de căsnicie a lui Igor și Ira totul era ca de obicei. Ea a venit mai devreme de la muncă, a fiert supă de ciuperci. El, intrând în casă, a îmbrățișat-o pe soție. Ei bine, povești din criptă, adică, îmi cer scuze, din magazinul de haine pentru câini, vor fi astăzi? A zâmbit el. Cum să nu? A răspuns ea cu entuziasm. Au venit clienți noi și ciudați. Dimineața, femeia a cumpărat un combinezon și un pulover. Fără probă, dar avea măsurile. Le-am ales după ele. Iar seara, dintr-o dată, aduce lucrurile înapoi. Totul i s-a potrivit, spune că s-a așezat perfect, dar câinelui nu i-a plăcut. I-am returnat banii în tăcere. Poate că nu s-a potrivit sub lumina ochilor? A râs Igor. Nu știu. Dar bine. A făcut Ira cu mâna. Nu vreau să încerc să înțeleg logica ei. Ce mai face Victoria? Nu a sunat? Chiar astăzi a sunat când eram la muncă, a spus soțul. A plecat de la acest Herman, s-a întâlnit cu un tip nou. Se gândește să meargă să studieze la cursuri de coafură. Ei bine, asta va fi util peste tot, a aprobat soția. E bine că s-a lămurit cu acest soț ciudat al ei. În orice caz, totul este, deocamdată, ca întotdeauna, spre bine. Și experiența negativă este tot o experiență. Nu-i așa? A fost de acord Igor. Și ce avem la cină? Iată, supa este deja gata, a arătat Ira spre oala clocotind. Și a fiert orez, a prăjit legume și o plăcintă. Plăcintă! Din nou! S-a prefăcut soțul că este îngrozit. Am decis ferm să termin cu merele până de anul nou, a declarat soția. Am făcut-o acum după rețeta bunicii. Din aluat dospit, deschis, cu fâșii încrucișate deasupra. Bine, hai să încerc mai întâi, de vreme ce este o rețetă nouă, a zâmbit Igor și a deschis cuptorul. După câteva minute, ei stăteau în bucătăria lor, beau ceai cu plăcintă. Sub masă se afla Tiapa, care din când în când își arunca privirea de acolo și cerșea o bucată de dulce, privindu-și stăpânii cu o privire nefericită de câine flămând, cu care periodic știa să manipuleze, deși de la momentul rătăcirilor ei pe străzi a trecut deja mult timp. Soții râdeau, răsfățau câinele. Și tuturor le era foarte confortabil și cald, foarte plăcut în mica lor familie. Căci atunci când îți formezi această familie, cel mai important nu este doar să găsești o persoană care îți place, pe care o admiri. Cel mai important este să înțelegi dacă poți conviețui cu ea, sau dacă neînțelegerile reciproce te vor face în cele din urmă să pleci. Poți accepta trăsăturile ei de caracter și obiceiurile de zi cu zi? Poți, dacă se va întâmpla o neînțelegere, să găsești în tine puterea de a vorbi și de a te explica, și nu să rugi brusc relația? Căci uneori o simplă discuție de suflet rezolvă multe probleme și apare acea armonie pentru care oamenii se unesc la orice vârstă.